Ciao, îmi place să mănânc aici. Astăzi mi-am comandat niște sushi de la un restaurant de aici din Oradea. Se numește Kintaro restaurantul. Mi-am luat și niște supă și niște sosuri de-astea japoneze, o grămadă de chestii. Total a fost 183,50. Vă arăt imediat ce mi-am luat, dar hai să despachetăm. Asta cred că e ceva salată, o să vedem. Uai, asta e supa. Ok. Tacâmuri. Stați așa. Cred că aici ai sushi. Uai, ce miroase, mă. Uai, miroase ahrean. Sosuri. Nu știu, mi-am luat două, văd că mi-au pus trei. Nu, în fine, nu mă supăr. Ceva... Asta e desertul ăla. Motico. Nu, ok. Bețișoare. Bun, hai să vedem. Nu ar fi și astea. Păi hai să despachetăm și să vedem sushi-ul în primul rând. Așa, ne fiți atenți. Bă, încă sosuri, ceva. Uai, ce mirosuri au din astea care nu pot zice că mă impresionează. Dar vă zic imediat ce sunt astea. Deci, de fapt vă zic când le mănâncă, nici eu nu știu cum să numesc și o să trebuiască să mă uit să văd ce am comandat. Astea miros mai ok. Doamne, feri. Bă, dar micuțe, mă. Arată destul de ok. Fiți atenți aici. Deci ăsta e sushi-ul și astea sunt altceva, sunt un pic diferite chestiile. Bine, am mutat sushi-ul, dar au tot felul de denumiri de alea japoneze. Hai să încep cu... deci nu mi-a dat forculiță, numai din astea. Habar n-am cum să face cu astea. Trebuie să le ții cumva așa, cred că. De fapt, hai să vă zic ce îs fiecare. Deci asta e motico, ceva prăjitură sau desert japonez. Asta e supa care se numește miso soup clasic. Asta e... Hai să și despachetez. Asta e ceva salată. Nu știu ce conține. Dar se numește salată wakame. Uai, ce miros puternic are de... Nu știu nici eu de ce. Doamne, curios de supa asta cum e. Deci că e ceai de pește. Nu cred că o să... În fine. Hai să vedem. Astea sunt Philadelphia clasicurile. Cred că primele, care au costat 17 lei. Dragonul roșu. Cred că sunt astea. Ambalajul costă 4,50 lei. Unagi maki, 8 bucăți sunt astea. Și probabil Crazy Salmon-ul e ăla. Și Nigiri Somon, cred că este ăsta. Da, ăsta de aici. Și ăsta la altei Sashimi Somon sau invers. No. Ok. Hai, gata. Sosurile, ăsta știu că e sos de nucă. Sos goma de nuci. Și asta e maioneză japoneză. Dar asta chiar e curios. Oare o fi bună maioneza asta? Nu știu. Hai să băgăm totuși. Hai să începem cu astea, care îs unagi maki. Hai să vedem așa, să le băgăm pe astea. Doamne, fer, stați așa unde-i. Așa mai ca lumea. Deci uitați-vă cum arată. Practic e orez cu tot felul de cărnuri. Hai să le băgăm repede. Da, să băgăm și un pic de Pepsi, că nu știu exact dacă o să alunece ca lumea sau nu. Măi, e ok, deci vă zic din start că peștele niciodată nu m-a pasionat.
Niciodată sushi-ul nu m-a pasionat, dar am mâncat numai sushi-uri din astea ieftine de la Carrefour cu 10 lei, de la Auchan cu 12 lei, deci numai din alea ieftine, n-am mâncat la restaurante din astea ca lumea, dar a zice că e destul de bun pentru gustul meu. Având în vedere că nu mă impresionează peștele, a zice că îmi place sushi-ul ăsta cu negru. Hai să încercăm sushi-ul ăsta alt, unde ești. Uitați-vă aici, opa, ușor. Ce fain arată, nu? Da. Mă, e bun, mă. E bun. E chiar bun, mă. Nu mă așteptam. Hai să punem un pic de sos. Nu. Hai să luăm ăsta de maioneză. Că e chiar curios. Nie. Să băgăm așa. Bă, e bună maioneza asta, mă. N-are gusturi interesante. E ca o maioneză destul de normală, zice, dar o maioneză care e peste medie, deci nu-i de aia ieftină sau ceva. Bun, hai să continui un pic cu supa, după aia o să continui și cu sushi-ul. Nu știu, mi se pare interesantă supa asta, nu știu dacă o să-mi placă, sincer. Ce are ea? Ceva pește. Nu știu, bă, nu știu, are un miros ciudat și numai... Da. Nu-i de mine. Stai. Stai să mai beau dacă. Ce este? O lăsăm un pic mai deoparte, că nu-i de mine. E genul de supă de pește. Deci dacă vă place supa de pește sau ciorba de pește, mâncați-o, dar nu-i genul meu. Hai să bag un pic de sos din ăsta de nucă. Să vedem. Hai să bag cu din asta. De fapt, hai să-l bag ăsta gol și după aia următorul bag cu sos de nucă. Hai să gust și salata asta, să văd cu ce mai exact. Destul de bună, mă, nu-mi dau seama. Nu o pot compara cu vreo salată, că n-are un gust de salată de asta de noastră, dar e relativ ok. Hai să încerc și sushi-ul ăsta. Bă, cred că sushi-ul ăsta îmi place cel mai mult. Asta și asta. Ăla negru nu așa de mult. Ăsta e Crazy Salmon, deci dragonul roșu și Crazy Salmon îmi plac cel mai mult. Hai să continuăm cu nigiri somonul ăsta. Da, deci practic e carne crudă cu orez. Orezul ăsta ar merge cu niște carne de asta mai ca lumea. Stați așa. Da, stai să vedem așa. Excelent. Băi, bună! Băgăm și orezul ăsta. Cu maioneză parcă e mai bună leacă, dar merge super bine. Da, deci practic și asta e carne crudă. Hai să vedem chestiile astea. Oh, doamne. Nu-mi plac. Uai, ce picante. Oh! Wasabi, cred că era. Uai, picante, bă. Iuti, așa. Uah. Deci astea nu mă pasionează cam ce pe aici. Orezul ăsta e destul de ok, dar restul nu prea. Deci alea sashimi somon. Da, nu-ți dă mine, asta e clar. Sushi-ul îi dă mine. Hai să încercăm sushi cu sos de ăsta de nucă. Uite. Ce fain arată. Hai să băgăm și sos din ăsta. Ce mi-a dat ce fratele meu. Hopa, să băgăm de asta mai bun. Așa. Bună. Deci, bă, sushi-ul e chiar bun. Pot zice că e peste medie, special ăsta și ăsta. După aia vine ăsta, după aia ăsta. Ce am aici, supa nu-i de mine. Asta nu prea îmi dau seama exact ce îi, dar nu mi-aș mai cumpăra-o. Deci ce aș mai cumpăra de aici, 100% aș mai cumpăra dacă mă duce la ei, ar fi sushi-ul ăsta și ăsta. Restul, nu știu, poate ăsta mai puțin probabil. Și sosul de maioneză, astea mi se par cele mai bune. Hai să
desfacem prăjiturica asta Motico. Luxury Japanese Desserts. Deci că e prăjiturică ce e aici? Nu. Și că e ceva... Nu, zici că e gelatină sau... E ceva... Nu. Nu e gelatină, e ceva foarte moale. Deci că e bureche. Hai să o băgăm. Oare are ceva înăuntru? Are ceva cremă. Băi, e destul de bună. Nu pot zice că e extraordinară, dar e genul de prăjitură pe care te aștept să o găsești în Japonia. Deci dacă m-aș duce acolo, m-aș aștepta să găsesc tot felul de chestii gelatinoase, burețoase, din astea. Bun, deci pe final ce să zic? Niciodată nu m-am omorât după mâncare asiatică, în special chinezi, japonezi, din ăștia, amuindieni, altcumva. Pot zice că anumite sushi-uri sunt păstă medie, însă în niciun caz astea sunt un pic iuți, picante sau mai mult iuți și picante, deci nu mă impresionează. În schimb, maioneza asta e super bună, o recomand dacă mâncați vreodată la ei sau dacă mâncați poate în orice restaurant cu specific japonez. Apoi, supa asta nu-i de mine, în niciun caz nu-i de mine, zici că e ceai cu pește, cu ceva chestii care nu le înțelegi. Acum, dacă vă place supa de pește, e super ok atunci. Asta nu-mi dau seama exact ce e, dar e relativ bună. Mediocră, nu-i de mine. Desertul ăla, așa și așa, nu m-a impresionat, e greu de înțeles, nu prea îți dai seama ce e, zici că e gelatină cu ceva cremă care nu are un gust așa puternic de cremă. No, cam atât a fost toată treaba. Ce să zic, am e destul de scump, deci în niciun caz nu pot zice că e ieftin, 183 de lei, dar dacă îți iei numai sushi-ul, ești destul de ieftin. Și sosurile, astea de nu cam nu prea pot zice că m-a impresionat. Sushi-ul și sosurile pot zice că alunecă pe gât în jos plus salata asta. Hai să zicem că și asta cu orez alunecă pe gât în jos, în schimb astea nu-s de mine, sunt prea iuți, prea picante. Cam asta e părerea mea despre ce am mâncat, chestii bune peste medie și chestii care nu le pot mânca. Cam atât a fost toată treaba și ne auzim data viitoare.